Bună seara tuturor și mă bucur să vă văd și online, iar apoi într-un număr cât mai mare care să poată participa la această temă extraordinară pe care am pregătit-o cu suflet și cu informații pe care poate mulți dintre voi le aveți, poate pentru mulți dintre voi o să fie informații wow, tocmai de aceea la final o să avem și o sesiune de întrebări și răspunsuri. Numele meu este Lulicova Ionescu, sunt astăzi persoana care o să vă țin această temă. De profesie sunt consultant wellness, tehnician nutriționist cu specializare pe obezitate, pe copii, nutriție sportivă și nutriția în sarcină. Mă bucur să colaborez și cu compania Herbalife Nutrition pe partea de suplimente și alimente. Împreună facem o echipă extraordinară și astăzi o să vorbim despre detox. Unul dintre subiectele foarte cunoscute, multe dintre persoane își doresc să facă acest proces și de asta este foarte important să înțelegem pas cu pas cum să-l facem corect, de ce este important și o să vorbim mult mai în profunzime și de ce înseamnă curățare, nu doar detoxifiere, dar și curățare. Și vreau să vorbim prima oară despre rezultat personal. Și înainte să trecem la tema pe care am pregătit-o astăzi, vreau să vă vorbesc despre rezultatul personal pe care eu l-am obținut. În toată perioada, eu am 35 de ani, mămica unei fetițe de 10 ani și în toată această perioadă eu am crezut că mănânc foarte sănătos. De ce? Pentru că majoritatea alimentelor veneau din grădina proprie și, bineînțeles, și dulciurile erau făcute în casă și totuși nu înțelegeam de ce sunt tot timpul obosită. Corpul meu nu era atât de tonifiat pe cât mi-l doream, deși făceam mișcare, nu foarte multă, recunosc, dar consideram că nu trebuie să am celulită și burtică atâta timp cât mănânc sănătos și echilibrat. Ei bine, în momentul în care am reușit să particip la temele de educație nutrițională, să am un program de nutriție personalizat pe nevoile mele, am realizat că undeva acolo aveam un dezechilibru. Un dezechilibru din punct de vedere nutrițional și un dezechilibru din punct de vedere caloric. Și o să vreau să vorbim despre asta și astăzi. Iar în momentul în care eu am înțeles aceste lucruri, de asta aceste teme de educație nutrițională sunt foarte importante, eu am știut să fac acest echilibru și am obținut un rezultat de minus 9 kg de grăsime, 3 kg de masă musculară, dar mai mult decât atât este starea mea fizică care s-a schimbat complet. Era o oboseală cronică, amețeală, stare de greață, dureri de cap, care credeam că sunt normale, deja ajunseseră să fie normale. Astăzi mă bucur să știu că de dimineață până seara este energia la cote maxime, nu mai am o problemă să dorm la prânz și să mă trezesc la ora 12, să știu să-mi fac farfurii echilibrate și mai departe să pot să mă instruiesc ca toate informațiile pe care eu le dețin astăzi să nu le țin doar pentru mine, ci să pot să le împărtășesc cu cei dragi mie și să știu că în decursul a 4 ani de zile, poate chiar mai mult, sunt peste 3000 de rezultate pe care nu le-am obținut singură. Recunosc că am avut o echipă pe care am instruit-o și care am reușit să obținem aceste rezultate de impact și credeți-mă, se multiplică pe zi ce trece. And because we have people from England, I would like to share also my results. You, Verdine, and your guests are knowing already my results, so I will not share it again. But just today, I want to tell you that detox is very important and to have nutritional education is also very important. Așa că o să începem prin a înțelege în ce constă dieta de detoxifiere. Noi am auzit foarte mult cuvântul acesta, dietă, și de multe ori îl confundăm cu un regim strict, da? Dar nu îl vedem ca un stil de viață. Și tocmai de asta vreau să înțelegem că o dietă tipică de detoxifiere implică o perioadă de post, de regim, urmată de o dietă mai strictă și aici eu nu pot să-i spun strictă, pentru că fructe e important să mâncăm, legume e important să mâncăm, sucuri sau shake-uri sau milkshake-uri sau smoothie-uri și apă. Și uneori o detoxifiere include și ierburi,
ceaiuri, suplimente alimentare și să nu ajungem la curățări de colon sau clisme. Cum funcționează detoxifierea? Pentru că mulți vrem să facem detoxifiere, dar mergem într-o zonă un pic mai agresivă. Adică mergem să facem doar curățare la nivel de tract intestinal, dar s-ar putea să avem multe dereglări dacă nu ținem cont de sfaturile pe care le oferă un tehnician nutriționist sau un medic de profesie. Practic, detoxifierea înseamnă curățarea sângelui. Și ca să ajungem să curățăm sângele, da, trebuie să îndepărtăm toate impuritățile care se află la nivel intestinal și mai departe toate impuritățile din sânge, din ficat, unde toxinele sunt procesate pentru eliminare. De asemenea, organismul elimină toxinele prin rinichi, intestine, plămâni, sistemul limfatic și piele în timpul unei detoxifieri. Deci, dacă este să ținem cont, sunt foarte multe procese și de asta e important să ținem cont că dacă deja apar stări de oboseală constantă, dacă te simți amețit, chiar și după anumite ore de somn, extrem de epuizat la sfârșitul zilei, acesta este primul semn că undeva acolo corpul tău are nevoie urgent de o detoxifiere. Dacă ajungem la schimbări frecvente de dispoziție, anxietate, insomnie, oscilații de greutate sau nu mai putem să scădem în greutate, constipație, diaree, ajungem să ieșim la toaletă o dată la 2 zile, sau dacă avem multe mese o dată pe zi și să știm că am mâncat 3, 4, 5 mese pe zi și am ieșit o singură dată. Astea sunt primele semne că noi avem nevoie de o curățare la nivel de tract intestinal și la nivel celular. Bun. Câte zile sunt necesare pentru a-mi detoxifia corpul? Ei bine, să știți că depinde, dar cea mai bună detoxifiere se face în 3-10 zile. Și, bineînțeles, depinde de program, depinde de proces, depinde de ce anume suferă corpul tău, cât de avansată sunt toxinele din organism. Dar ce se întâmplă în primele 3 zile este că simți. Și multe persoane care sunt pe programul nostru de detoxifiere, bineînțeles că în primele 3 zile ne spun am nevoie să merg mai des la baie. Parcă simt că undeva acolo m-am constipat un pic mai tare. Am o senzație de diaree un pic mai mare. Este o normalitate ca organismul atunci când curăță toxinele din organism să le elimine și să-ți dea aceste semne care chiar sunt normale. De aceea este important în momentul în care alegi să faci detoxifiere să înțelegi și că primele 30 zile depinde de persoană, de sex, de toxine, de tot ce vă spuneam mai devreme. Depinde și s-ar putea să nu ai niciun simptom, dar s-ar putea să simți acest lucru. Bineînțeles, lucrul acesta se face împreună cu o persoană care să poată să monitorizeze acest lucru. De asta eu nu vă sugerez să faceți de unul singur, tocmai pentru că e important să o faceți corect. Bun. Să știți că organismul nostru, pentru a face această detoxifiere, folosește peste 6 organe și toate aceste organe sunt solicitate. Dacă vorbim de ficat, țineți minte acest cuvânt pentru că vom vorbi despre el. Rinichi, plămâni, limfă, colon, piele. Fiecare organ lucrează pentru a elimina excesul de deșeuri care sunt produse de procesele metabolice naturale, cunoscute și sub numele de toxine. De asta, în perioada de detoxifiere, o să vedeți că poate transpirația este un pic mai abundentă și nu are un miros corespunzător. O să vedeți că aveți senzație de greață. O să vedeți că scaunele sunt diferite, ce vă spuneam înainte, dar toate aceste lucruri sunt în favoarea voastră, pentru că odată ce am curățat corpul, automat el este mai sănătos. Și asta îmi permite mie să am o șansă mai mare la viață, să pot să trăiesc mai sănătos, să pot să trăiesc mai mult și de asta e important că această detoxifiere normal eu ar trebui să o fac o dată pe an. O detoxifiere de urgență, adică ar trebui să fac o colonoscopie și să mă mențin pe timpul anului.
Dacă este să ne uităm la stilul de viață pe care îl avem în momentul de față, s-ar putea să fim un pic realiști și să realizăm că probabil detoxul nu l-am mai făcut de foarte mult timp. Menținerea, probabil n-am făcut-o de mulți ani de zile. Și să vă gândiți doar atât, că sistemul nostru și digestiv și tractul intestinal este ca un sistem de instalație, exact cum se întâmplă la blocuri, în care dacă nu am schimbat tubul de la robinet până la țeava de șapament, automat la un moment dat nu mai funcționează corespunzător, casa are un anumit odor și așa mai departe. Ei bine, noi nu putem să luăm intestinele, să le scoatem, să le spălăm și să le punem înapoi. Tot acest proces îl facem prin alimentație, nutriție, sport și de asta e important să înțelegem și diferența dintre detoxifiere și curățare. Ei bine, poate mulți dintre noi am făcut doar curățare. Cum diferă ele? În timp ce ambele se concentrează pe o dietă cu alimente curate, sănătoase, da? Curățările se concentrează în mod obișnuit pe sănătatea digestivă. Adică eu în momentul în care fac curățare, mă gândesc doar cum să curăț depozitele, mucilagile de pe colon și cum să am un scaun mai bun, dar ce se întâmplă în detoxifiere, acolo este o abordare sistematică a eliminării toxinelor la nivel celular, unde acolo organismul funcționează mult mai bine. Să nu uităm că suntem peste 3000 de trilioane de celule și asta înseamnă că fiecare fir de păr, fiecare organ pe care noi îl avem, țesut, este format din celule. Odată ce fac detoxifiere la nivel celular, pielea se vede diferit, părul se vede diferit, îmbrătânirea prematură dispare și multe alte semne care se văd probabil la unele dintre persoane la o vârstă chiar fragedă. Întrebarea este și mulți fac această detoxifiere pentru a elimina grăsimea de pe abdomen. Și da, poate părea dificil la început, dar detoxifierea are mari beneficii în reducerea grăsimii de pe abdomen, care este greu de ars. Și asta pentru că o să vorbim de grăsimea viscerală. În plus, pe lângă faptul că reducem din această grăsime de pe abdomen, te ajută să ai grijă și de aportul tău nutrițional și să eviți caloriile proaste. Deci, ca să înțelegem ce este calorie, este valoarea energetică a alimentelor. Dragilor, vreau să înțelegem că în momentul în care noi arătăm cumva în afara limitelor normale de sănătate, și anume obezitate, surplus de greutate, obezitate infantilă și așa mai departe, obezitate morbidă, este pentru că noi am acumulat de la zi, la an, mai multe calorii decât corpul poate arde. Și de multe ori noi vrem să facem această slăbire prin mișcare și atât. Și mergem, facem abonament la sală, ne ducem, facem cardio, dar nu avem această educație de a schimba ceea ce se regăsește în frigider. Și noi dacă vrem să avem un corp care să se încadreze în parametrii sănătății, nu vorbesc de pătrățele, nu vorbesc de, eu știu, talie de clepsidră și fesier bombat, vorbesc despre sănătate aici și asta înseamnă să mă încadrez între un anumit procent de grăsime, un anumit procent de indice de masă corporal și grăsime viscerală. Și asta înseamnă că eu trebuie să am grijă nu numai la aportul de calorii, energie pe care eu o iau din alimentație, nu pot să mă îngraș cu aer, pot să mă îngraș doar în momentul în care am acumulat un aport caloric mai mare. În același mod pot să și slăbesc prin deficit caloric, dar ce se întâmplă în diete și în general în dietele de detox sau în dietele de slăbire este că eu nu-mi iau ceea ce corpul de fapt are nevoie și anume nutrienți. La nutrienți sunt două categorii, macronutrienți
și micronutrienți. Asta înseamnă că eu am nevoie de proteine, de grăsimi, de carbohidrați, de fibre, minerale, vitamine care se găsesc în alimente. Dar ce se întâmplă în ziua de astăzi este că noi suntem supraalimentați, da? Dar subnutriți. Odată ce înțelegem cum să echilibrăm această balanță și corpul va răspunde corespunzător. Așa că o să vreau să facem un pic de educație nutrițională pe ce înseamnă curățare și tranzitul intestinal de la gură la toaletă. Ok. Deci, în primul rând, vreau să înțelegem că suntem ceea ce mâncăm. Și din momentul în care noi am cumpărat alimentele din magazin și nu le-am mai luat din grădina proprie și le-am introdus în cavitatea bucală, cu ajutorul danturii, prin mestecație, noi descompunem aceste alimente care împreună cu saliva se înmoaie și se descompun în alimente și mai mici, cu ajutorul enzimelor. Apoi acele bucățele pe care noi le-am mestecat ajung în stomac. În stomac, împreună cu acidul gastric, se descompun și mai mult și se transformă într-o pastă. Într-un, să-i zicem, shake. Dar dacă îl punem într-un pahar, nimeni nu l-ar bea înapoi. Și de asta e important să înțelegem că de acolo nu s-a terminat tot procesul, ba din contră. Poate că avem senzația de sațietate, poate că nu, dar ele mai departe, acest conglomerat de alimente cu acid gastric, cu enzime care au fost produse, pleacă mai departe către intestin, unde din acel aliment noi am descompus până la nivel nutritiv în proteine, grăsimi, carbohidrați și micronutrienți, pe care cu ajutorul ficatului, pancreasului, ele sunt descompuse și mai departe sunt absorbite cu ajutorul ficatului în intestinul subțire, să duc mai departe în intestinul subțire. Sunt 4 metri. Asta necesită timp. Asta necesită să am tot intestinul în toată lungimea lui. De multe ori noi facem această tăiere de intestin ca să putem să avem digestia mai mică, dar acolo sunt niște vili intestinali care fac absorpția de acești nutrienți, proteine, carbohidrați, grăsimi și așa mai departe. E odată ce am operație la nivel intestinal din diferite cauze, să știți că se limitează și procesul de absorpție. Pentru că mai departe, din intestinul subțire, ajunge în intestinul gros. Dar ce rămâne? Deci cam toată bucătăria mea cu ajutorul ficatului, eu am reușit să absorb toți nutrienții și ce rămâne? Toate rezidurile, mucilagiile, toate acestea se duc mai departe către intestinul gros, unde intestinul gros are 3 roluri mari. Să absorbă apa și nutrienții, să producă și să absorbă vitaminele K, E, complexul de vitamine de B-uri și să producă acel scaun, da? Care este trimis către eliminare. La rect, atunci când este plin, trimite un semnal către creier și, bineînțeles, sfinterul se relaxează și știm foarte bine ce se întâmplă mai departe. Eu cu cât mestecația nu am corectă, digestia nu am corectă, mai departe am făcut micșorare de stomac, am avut operație de micșorare de stomac sau am balon. Toate aceste lucruri pe care eu le-am folosit pentru a slăbi s-ar putea să-mi afecteze mai departe tot acest proces care natural ar trebui să fie un proces prin care organismul să absoarbă și să elimine, să absoarbă ceea ce trebuie, să elimine ceea ce nu îi mai trebuie organismului. Pentru asta e nevoie de peste 10 organe ca să putem să ne spunem că de la aliment la nutrient eu am făcut acest proces, dar și peste 24, depinde, între 24 și 120 de ore la persoanele sănătoase.
în funcție de câte mese a avut, în funcție de ce fel de mese a avut, în funcție de combinațiile alimentare și, bineînțeles, în funcție de cât de multă mișcare face și așa mai departe. Deci, dacă este să facem un rezumat, scaunul este tot ceea ce corpul nu absorbe și nu digeră. Și este compus din apă, bacterii, celule moarte, mucus și toate amestecate cu fibră. Da? Ca o chiftea. Acum nu vreau să intru în detalii despre cum arată un scaun, dar noi știm foarte bine că și compoziția lui este importantă, de asta la analizele medicale sau când ai un consultant de nutriție, ăsta e un subiect poate sensibil, dar este important să-l declarăm pentru că în funcție de culoare, textură și așa mai departe, noi ne dăm seama ce lipsește sau ce am putea să introducem în alimentație. Și fibra este una dintre cei mai importanți macronutrienți care face parte din categoria carbohidrați și are un rol extraordinar de la digestie la scaun. Și vreau să țineți minte acest macronutrient pentru că este un carbohidrat ce corpul nu îl poate absorbi. Dar spre deosebire de ceilalți carbohidrați care sunt descompuși în zahăr, fibrele ajută la curățarea tractului intestinal și are foarte multe avantaje în afară de acest lucru. În primul rând, odată ce eu mănânc o cantitate de alimente care conțin fibre, sunt bogate în fibre, durează mai mult să le mestec și probabil ați făcut comparație între o felie de pâine, o gugoașă, și o felie de pâine din aceea integrală, consistentă, care nu e atât de pufoasă când apeși pe ea. Și am zis că mestecăm mai mult, durează mai mult până o mestecăm. Vi s-a întâmplat lucrul ăsta? Vreau să vă văd și dacă vi s-a întâmplat efectiv să mestecați și să aveți un aliment care să fie bogat în fibre, tot mestecați. Verdin, after that, I will give you a special training in English for this. So stay here and then I will talk in English. Bun, odată ce eu observ lucrul ăsta, mă ajută să am și o digestie prin care să am o saturație mai mare. Asta înseamnă pentru mine că în timp mie nu mi se mai face foame atât de repede. Și probabil ați făcut diferența de când mănânc cereale versus când mănânc doar, probabil, nu știu, o felie de pizza. S-ar putea să văd diferență. Și sigur este o diferență pentru că timpul de digestie este mai mare atunci când alimentele conțin fibră. Atrag apa în scaun, păstrându-l moale. Da? Pentru că noi știm că acel scaun mai tare, zgrietor, e un pic neplăcut. Crește masa bacteriană. Și vreau să vă spun că organismul nostru conține miliarde de bacterii care să ne ajute să ținem departe tot ce înseamnă virus și toate aceste bacterii se află în cantitatea de peste 70, 80, poate chiar mai mult la sută în intestin. Și de asta apa și bacteriile împreună măresc volumul scaunului, îl ajută să se deplaseze, imunitatea este mai crescută și nu o să facem astăzi temă de microbiom, cu siguranță altă dată. Mai departe, fibrele încetinesc de asemenea absorpția zahărului în fluxul sanguin și reduc absorpția grăsimilor și a colesterolului. Adică, eu știu că în momentul în care mănânc zahăr, crește nivelul de zahăr în sânge atât de repede, încât pancreasul este forțat să secrete insulină, ceea ce îl scoate mai departe din sânge și se depozitează sub formă de grăsime. Și pe termen lung, odată ce eu am aceste fluctuații și am un indice glicemic foarte mare, adică cantitatea de zahăr este mult prea mare, automat eu pe termen lung am rezistență la insulină, asta duce la diabet. Pe măsură ce fibrele se adună în colon, hrănesc toate bacteriile intestinale bune. Deci eu populez toate bacteriile sănătoase și le multiplic, asta înseamnă o imunitate mai puternică, asta mă ajută să am un microbiom sănătos. Și, bineînțeles, sunt asociate cu riscul redus de diabet
boli de inimă și mai multe afecțiuni gastrointestinale și chiar anumite tipuri de cancer, pentru că ele absorb grăsimile și asta înseamnă că inclusiv la nivel celular, inclusiv la nivel sanguin. Noi știm, colesterolul este acea placă de aterom care se depune pe vasele de sânge. Ei bine, în momentul în care noi introducem fibrele, ele reușesc să absoarbă acea cantitate de grăsime și să o elimine. Este și un test făcut pe acest lucru. Întrebarea este, știm câte grame de fibre să consumăm minim pe zi? Vă spun eu. Probabil mulți știu, 35 de grame de fibră pe zi. Asta înseamnă că eu dacă mi-aleg un bol de cereale, undeva am 5-6 grame. Din legume, fructe, eu reușesc să-mi iau. Întrebarea este, îmi iau cel puțin cantitatea necesară pentru un microbiom sănătos, pentru un tract intestinal sănătos? Toate studiile au arătat că în ziua de astăzi, datorită alimentației excesive de tip carnivoră, grăsimi saturate, exces de zahăr, inclusiv reclamele spun exces de zahăr și grăsimi, cunoaștem această reclamă. Din păcate, nu reușim să luăm nici măcar jumătate din această cantitate de fibre care se regăsesc în legume, fructe, oleaginoase. Asta înseamnă că eu zilnic ar trebui să mănânc pere, zmeură, mure, avocado, anghinare, cereale integrale, linte, fasole, năut, migdale, fistic, semințe de floarea soarelui. Eu ar trebui să le mănânc pe toate. Dacă este să fac acum o comparație cu bunicii noștri, ei ardeau toate caloriile din aceste alimente, pentru că munceau fizic și asta înseamnă mișcare. Asta înseamnă și ardere de calorii, pentru că mușchii funcționează, bineînțeles, rata metabolică și ritmul cardiac crește, grăsimile scad, dar nu mai putem să comparăm stilul de viață pe care l-au avut bunicii noștri, strămoșii noștri, cu stilul de viață actual, unde, din păcate, se merge foarte mult pe grăsime animală, se merge foarte mult pe carbohidrați simpli, rapizi, fast food, dulciuri, ciocolată, sucuri și așa mai departe, care conțin nu doar o cantitate foarte mică de fibre, dar o cantitate foarte mare de calorii. Ce se întâmplă este fix dezechilibrul de care vă spuneam, și anume calorii multe, nutrienți puțini. Bineînțeles că în afară de fructe, legume și oleaginoase, în ziua de astăzi există ajutoare, și anume suplimente care sunt din plante, care să te ajute pe tine să-ți iei aportul de fibre și încadrate în calorii foarte puține. Și vă dau exemplu de un mic dejun care ar trebui să conțină cel puțin 5-10 grame de fibră. Ar trebui să mănânci cel puțin 1-2 banane, cereale, iaurt și aici vorbim doar de fibră. Nu mai vorbim că îți trebuie și vitamine, îți trebuie și proteină, îți trebuie și o cantitate de apă și de asta noi, în colaborare cu compania Herbalife Nutrition, avem acest supliment pe bază de fibră de măr și ovăz, care conține și citrice, conține și cicoare, conține și ovăz, conține și porumb și are 5 grame de fibre din 6 surse naturale, cu 18 calorii per porție, unde tu dimineața, dacă ar fi să-ți iei aceste 5 grame de fibre per porție, te duce în cel puțin 300 de calorii. 300 de calorii, 5 grame de fibră. Atunci când alegi, de exemplu, produsele de la Herba, ai 18 calorii cu tot 5 grame de fibră. Ce important este că nu conține zaharuri, nu conține îndulcitori artificiali, deci este foarte bun de la orice, inclusiv bebeluși de la 6 luni. Eu am fost șocată să merg în magazin și să caut pentru un copilaș de 1 an de zile, să caut alimente tip gustări în rafturile speciale pentru bebeluși. Și am fost șocată să văd că
majoritatea cerealelor conțin o cantitate foarte mare de zaharuri și o cantitate foarte mică de fibre. Deci inclusiv în magazine unde te duci la raftul special pentru copii, să vezi că alimentația nu mai este ceea ce ar trebui să fie. Nu știu cum se dau autorizările, nu știu cum îți puse acolo pe raft, dar cu siguranță noi putem să găsim soluții. Și odată ce înțelegem că e important să dăm o cantitate de calorii, dar este foarte important să nu neglijăm acești nutrienți. De asta există și soluții prin care tu să poți să-ți iei cantitatea de fibre zilnic împreună cu ce? Cu mese echilibrate, împreună cu gustări sănătoase, ca tu să poți să ai un stil de viață sănătos, să nu ții doar o dietă. Dacă acest lucru s-a înțeles, o să vreau să mergem către acel organ pe care vi l-am descris mai devreme și care spuneam că are un rol foarte important în producerea și absorpția ajută la absorpția nutrienților. Ficatul este unul care se regenerează, este unul care, din fericire, se ne regenerează, dar nu pe termen lung dacă nu am grijă de el. El face parte din aparatul digestiv și este prezent la majoritatea animalelor superioare. Are peste 500 de funcții în organismul uman, printre care vorbim de funcțiile de detoxifiere, funcțiile sistemului imunitar, reglarea nivelurilor chimice din sânge și la producerea bilei, printre toate celelalte funcții de care vă spuneam. Prin intermediul bilei, ficatul reușește să îndepărteze deșeurile acumulate. Problema este că, cum îmi dau seama că eu am un ficat sănătos sau deja ficatul meu este supra-solicitat, este un ficat gras, așa cum îi spunem în popor, pentru că nu există simptome. Dar vedem ceva. Vedem că abdomenul meu este proeminent. Pe lângă asta mă simt obosit, am amețeli, durere abdominală, dureri de cap și apar, odată ce se inflamează, probleme de sănătate grave, cum ar fi diabetul, prediabet, obezitate, să știți că obezitatea a intrat la boli, ciroză, colesterol și nivel scăzut al trigliceridelor serice. Nu mai spun de hipertensiune arterială. Deci odată ce la analizele medicale sau la simptomele pe care le am, eu deja văd aceste lucruri, nu mai ignor, pentru că ficatul meu îmi dă de știre că ceva nu mai funcționează așa cum trebuie și trebuie să am grijă de el, pentru că aceste funcții, 500 de funcții, țin de, să știți că un ficat care nu mai funcționează, nu prea mai ai șanse la viață pe termen lung. Și iarăși mergem către statistici și vedem că, din păcate, sunt foarte multe persoane care la o vârstă foarte fragedă suferă de aceste probleme, cum ar fi colesterol, și nici măcar nu iau în considerare ca fiind ceva la care se ia măsură rapid, obezitatea, prediabetul, ciroză și așa mai departe. Nu vreau să intru în prea multe, vreau să mergem către a conștientiza aceste tipuri de grăsime și să știți că unde este mușchiul abdomenului sunt două tipuri de grăsime, grăsimea subcutanată, cea pe care o putem apuca cu degetele, da? Ea se află peste tot în corp, este dispus în imediat sub piele, și grăsimea viscerală. Ei, grăsimea viscerală, dacă vă uitați, este dincolo de peretele muscular, abdomenul muscular, și este dispus în jurul organelor. Și aici vorbesc despre ficat, rinichi, inimă. Acum gândiți-vă că inima dumneavoastră, da, pompează sângele. Ce înseamnă în momentul în care inima mea este acoperită de grăsime? Cum pompează? Și eu am nevoie să pompeze, mai ales la o persoană cu surplus de greutate, și mai mult, și mai mult, și mai mult. Iar la un moment dat, ce se întâmplă este că inima cedează.
Și la persoanele supraponderale, din păcate, s-a observat că această grăsime este în principal responsabilă și de efectele negative ale sănătății. Adică vedem că ele se leagă cumva. Ce se întâmplă în momentul în care deja grăsimea viscerală este recunoscută, poate prin analiză, prin anamneză. Adică puteți să vă faceți o consultație dacă sunteți în București, dacă sunteți în Cluj, Oradea, Târgu Jiu, dar mai sunt soluții dacă nu sunteți într-unul din aceste orașe, pentru că avem posibilitatea să vă ajutăm tocmai prin centimetri și este iarăși o măsurătoare. Acum, grăsimea viscerală și ficatul gras. Vreau să vorbim despre acest lucru. Aici aveți o inimă acoperită de grăsime viscerală și o inimă sănătoasă. Dar până să ajungem la inimă, vreau să vorbim despre acest ficat, pentru că vă spuneam că face legătură și cu tractul intestinal și cu tot organismul. Se caracterizează prin acumularea excesivă de grăsimi la nivelul ficatului, da, în speța trigliceride, într-un procent mai mare de 50% din greutatea ficatului. Deci eu dacă ar fi să-mi fac o ecografie sau un proces medical și văd prin contrast de culoare, o să văd zonă galbenă în zona ficatului. Odată ce el devine ficat gras, ce se întâmplă este că începe să-și piardă din funcții. Aici vorbim despre cortizol și toxine. Și odată ce eu am început să produc aceste două lucruri, și o să vă vorbesc, sunt de fapt 3, să știți că, din păcate, tot corpul începe să aibă dereglări. De la, nu mai spun, dereglări hormonale, la dereglări de supraponderabilitate, de greutate, de stare fizică, emoțională. Ce se întâmplă este că atât la persoanele obeze, cât și la cele normoponderale, elementul central este grăsimea viscerală. Și o să vedeți că există persoane care sunt foarte slabe, dar au abdomen. Și le spun, ce să mai slăbesc eu, nu mă vezi numai piele și os, dar abdomenul este proeminent. Și tocmai pentru că sunt persoane cu deficit de kilograme, știți ce fac aceste persoane? Își permit să mănânce și mai dezordonat. Și abdomenul crește și mai tare, asta înseamnă grăsime viscerală, asta înseamnă boli pe termen lung. Acum, ce se întâmplă cu toxinele care sunt eliberate și mai ales hormonii? Și vorbim în primul rând de cortizol. Now, Verdin, you have small, but it's in English. This I put it for you to understand all the toxins that if you have a liver that doesn't work anymore, these toxins, they are liberated. În primul rând vreau să înțelegem că la bărbați încep să apară senzațiile de dereglare a zahărului în sânge, deci diabet. Vorbim despre memorie, vorbim despre presiunea sângelui, vorbim despre stare emoțională, vorbim despre sensibilitate la durere, vorbim de sistem imunitar. Deci, osteoporoză, cum se transformă pielea, mușchii sunt mult mai slăbiți, stare de nervozitate foarte mare, irascibilitate, depresie, senzație mai deasă de urinare. Deci astea sunt unele dintre simptome deja că toxinele sunt eliberate și împreună cu aceste toxine și acest hormon. Apoi vorbim despre exces de estrogen, unde la bărbați se ved, mai ales la persoanele obeze, acei sâni. După care vorbim despre sensibilitatea sânilor la femei, vorbim despre senzația scăzută de a fi cu partenerul de viață mai mult și a avea apetit. Menstruații neregulate, vorbim despre dureri de cap, vorbim despre tiroidă,
vorbim despre luare în greutate și scădere grea. Vorbim despre căderea părului, vorbim despre probleme de memorie, vorbim despre insomnii, vorbim despre oboseală cronică și multe altele și insuficiență biliară și aici vorbim despre imposibilitatea de a mai absorbi nutrienții și vitaminele. Vorbim despre vitamina D ca omega-3. Și odată ce nu mai pot să mai absorb vitaminele, încep să am carențe nutriționale și pot să ajung inclusiv la hepatită, deja vorbim despre boli foarte grave. Tot ce putem să facem este să prevenim și de asta în continuare împreună cu compania Herbalife, dar și cu un stil de viață sănătos. E important să avem acest echilibru alimentar, adică să știm câtă cantitate de proteine, carbohidrați, grăsimi sănătoase, vitamine, minerale corpul meu are nevoie încât eu să pot să mă mențin sănătos, inclusiv din punct de vedere fizic, adică să arăt bine, dar să fiu sănătos. Odată ce eu știu că nu mănânc suficiente salate, nu mănânc suficiente cereale, nu mănânc suficiente boabe, linte, fasole și așa mai departe, nu reușesc să-mi iau aceste alimente, mă duc și suplimentez. Și noi avem complexul de B-uri, singurul supliment din plante care este atestat, conține toate complexurile de B-uri într-un mod echilibrat, el se numește activator celular, care să ajute să curețe ficatul, pentru că ficatul, ca să poată să fie curățat, are nevoie fix de ceea ce nu i-ai dat. Și într-o cantitate un pic mai mare, adică de o cantitate de alimente bazate pe fibre și minerale, de plante care să te ajute să te ajute la drenaj, să poți să elimini mai mult toxinele, antioxidanți, fitonutrienți, adică trebuie să te duci cu ceea ce nu i-ai dat, ba chiar trebuie să recuperezi un pic cantitatea pe care nu i-ai dat-o într-o cantitate mai mare. Apoi trebuie să mergi către enzime vii ca să poți să te asiguri că ai reparat acei vili intestinali de la nivelul intestinului și că ai absorbit mai bine nutrienții, pentru că ficatul tău nu mai poate să mai absorbă atât de bine. Și atunci tu cu enzimele vii din aloe vera și plante de aloe vera, și noi cunoaștem foarte bine care sunt toate abilitățile pe care le are planta de aloe vera, atenție, noi pe care o cumpărăm din flori, din ghiveci. E important să fie o anumită înălțime, un anumit proces de creștere, la o anumită rază solară. Este un proces foarte important prin care ea să poată oferi toate acele enzime vii, minerale, vitamine și, bineînțeles, să poți să te asiguri că tractul tău intestinal nu este umplut cu alimente care să nu fie digerate rapid. Și aici vorbesc despre un pic de fasting, în care alimentația ta să fie cât de cât, mai ales în perioadele de noapte, în care se regenerează corpul mult mai bine, tu dimineața și seara să ai mese ușoare din punct de vedere al digerării, dar foarte nutritive. Iar aici noi avem produsul F1, care este un complex de proteine, vitamine, minerale din soia, fructe, legume procesate la rece prin deshidratare, care împreună formează o făină, o pudră, prin care tu, amestecată cu ce vrei tu, de la apă să o faci pâine, de la fructe să faci milkshake, de la lapte să faci milkshake, de asta îi spune milkshake, bowl cake, clătite, gofre și așa mai departe, și să înlocuiești făina albă, care, apropo, vine cu calorii, dar nu mai vine cu nutrienți, să poți să vii cu făina de soia, care vine în completare și cu 5 grame de fibră, cu peste 23 de vitamine și minerale și 15 grame de proteină. Bineînțeles că sunt mult mai multe produse care să te ajute în proces, dar toate simple, luate, fără o alimentație echilibrată pe termen lung, nu dau rezultatele pe care tu le dorești. Și aici vreau să vă fac prezenți că nu un produs face diferența, dar introdus într-un plan alimentar echilibrat,
pe termen scurt și lung face diferențe majore. Și dacă tu mănânci și ai o dietă săracă în grăsimi, în proteină, adică încerci să ții o dietă din acea rapidă, nu vei avea suficientă bilă care să secrete toxinele și să le elimine, să excrete, pardon. Dacă nu consumi o gamă variată de proteine, iarăși pierzi din masa musculară, se produc dereglări hormonale. Nu vor funcționa procesele metabolice de detoxifiere. De asta e important, nu doar să țin o dietă, ci să știu cum să echilibrez și din punct de vedere caloric și din punct de vedere nutritiv. Și sunt produse extraordinare, pe mine aceste produse m-au ajutat foarte mult, eu le-am înțeles, le-am introdus, fac parte din rutina mea zilnică și împreună cu un program personalizat pe nevoile mele și de asta rezultatele nu doar că s-au văzut în câteva luni, dar după un an de zile m-am simțit și se vede, am 35 de ani și nu mă simt. Vârsta metabolică este 22. Grăsimea viscerală, odată ce o să faceți și analiza corporală, o să vedeți că cel mai bun nivel este 1 și maxim 4. Ce este peste 4 înseamnă o cantitate de grăsime pe organe din ce în ce mai mare, care afectează organul în sine. Așa că odată ce reușiți să vă faceți o anamneză, să știți că maxim este 4. Și 4 dacă ai avut copii, dacă ai avut obezitate înainte, dar du-te către maxim 4. Eu grăsimea viscerală am avut-o undeva la 6 iar apoi m-am dus către 1. Bineînțeles că în funcție de ceea ce mănânc, mai crește și imediat iau măsuri. Mă fac prezentă și conștientizez că undeva organismului meu poate nu i-am dat destulă fibră, destul complex de B-uri, de vitamine, poate nu i-am dat suficienți antioxidanți, poate nu m-am hidratat suficient la nivel intestinal sau poate nu i-am oferit o masă echilibrată. Așa că odată ce înțelegem că principala problemă a ficatului este alimentația dezechilibrată, cum îl putem menține sănătos? Iar noi ce punem la dispoziție este nu doar să te ducem, să te trimitem către farmacie și să te duci să-ți iei niște suplimente pentru care Hepatoprotecto, ce mai fac ei reclamă, ci e important să ai un program prin care tu 7 zile faci o detoxifiere și vezi ce se întâmplă cu corpul tău sau alegi să te și menții și să și slăbești. Și sunt multe programe personalizate, le se pot personaliza în funcție de nevoi, vârstă și așa mai departe, dar unele dintre cele mai căutate programe pe care noi le-am avut, mai ales în perioada de după sărbători, au fost aceste programe de detox de urgență de 7 zile și programele de o lună. Pentru că noi funcționăm diferit. Noi, ca și club de nutriție, se numește Fit and Healthy Community. Avem peste 5 cluburi, Sunfit Club, LKV și așa mai departe, sunt foarte multe cluburi. Noi funcționăm pe 2 direcții. În primul rând, ne bucurăm că avem această colaborare cu compania, unde nu sunt medicamente, deci nu există limită cât să le iei, bineînțeles, este o doză care se recomandă, dar nu sunt medicamente, deci nu au efecte secundare, pentru că nu afectează organismul, ci din contră vine și suplimentează cu ceea ce tu nu-i dai organismului tău și sunt extraordinare, dar ele ca să poată funcționa și tu să ai rezultat pe termen lung, e important să ai servicii. Iar serviciile pe care eu personal le pun în sistem la dispoziție prin toate cluburile pe care noi le-am deschis sunt în primul rând serviciul în care tu ai un consultant wellness, se ocupă de tine, vede exact printr-o analiză și printr-o evaluare nutrițională ce ai tu nevoie, după care e important să faci mișcare și să-ți acorzi cele 45 de minute, luni, miercuri, vineri, cu excepție, bineînțeles, poate lucrezi, dar puneți prioritar să faci mișcare, pentru că ajută de la tub digestiv, până la tract intestinal, până la eliminare de toxine, până la foarte multe procese, dar puneți prioritar ca mișcarea să facă parte din viața ta, ca tu să poți să trăiești mai mult. Vorbim de educație nutrițională ca tu să înțelegi ce e proteină, ce sunt carbohidrați, grăsimi,
ce, cât, cum, pentru că toate aceste lucruri, din păcate, nu ni le-a oferit nimeni, nici la școală, nici în familie, nu aveau decât cei care dispuneau de o sursă financiară foarte mare. Ei bine, noi, pentru că avem colaborarea cu compania, avem posibilitatea să ne instruim cu bordul consultativ de medici. Sunt peste 106 medici din 120 de țări cu care noi avem întâlnire anual și semestrial și facem aceste cursuri. Și e important să-ți aducem nu informații de pe internet de la unul care deschide acum un cont de Instagram, are 15 ani, a făcut un pic de sport, arată bine și îți dă ție sfaturi. E important să știi de unde le iei aceste sfaturi, materiale de suport, curs de nutriție pe care noi îl punem la dispoziție, monitorizare, pentru că este important să fii monitorizat și plan personalizat. Ce îmi place la această companie și ce îmi place la ceea ce noi am creat ca și comunitate și club de nutriție este că am ales să colaborăm cu una dintre cele mai mari companii, unde de peste 43 de ani au obținut rezultate incredibile, dar cu ajutorul acestor servicii, pentru că prin noi ele funcționează, iar pentru cei care nu cunosc compania Herbalife Nutrition, toate laboratoarele Herbalife din lume sunt certificate ISO 17025, autorizația EFSA, sunt verificate, au inclusiv gama de produse H24 este testată pentru substanțe interzise, și este renumit prin programul Global InfoSport, iar consultanții de nutriție, de asta e important să nu aveți doar un distribuitor de produse, ci să aveți consultant de nutriție, ne formăm constant. Și ăsta este un lucru pe care personal, sistemul pe care eu l-am pus la dispoziție împreună cu colegii mei, este un sistem complet și ne bucurăm să vedem că sunt aceste rezultate incredibile în echipa noastră și mă bucur să știu că oamenii au auzit de noi și vreau să vă fac cunoștință cu 2 programe care ei au obținut rezultate extraordinare. Ori programul de 7 zile, care conține mesele de F1, vă spuneam, o masă care să conțină tot acești nutrienți pentru 7 zile, produsul aloe vera, și evaluare nutrițională, 3 ore de sport și 3 teme de nutriție, este un start pentru cei cu low budget, care vor să vadă doar ce înseamnă programele noastre. Înseamnă 211 lei, dar avem programele care mai departe pot fi personalizate, atenție, în funcție de buget. Dar cel care a fost cel mai cunoscut și renumit este cel care conține și detox și slăbire. El durează undeva la 21 de zile, aproximativ o lună, în care tu ai și masa de mic dejun asigurată, ai și hidratarea asigurată, adică toate produsele pe care noi le-am explicat anterior, care să te ajute pe tine în acest proces, plus, bineînțeles, 12 ore de sport, toate temele de nutriție, evaluarea nutrițională și vouchere cadou în valoare de 50 de euro pentru prieteni. Aici intră sport, educație nutrițională și evaluare. Și promoția pe care noi avem până la sfârșitul lunii, mai sunt o săptămână, este că în loc de 745 de lei, noi îți oferim șansa să poți să le iei cu 621. Dacă este să împart pe 30 de zile, fac un calcul foarte simplu, 621 împărțit la 30, dragilor, să știți că sunt 20 de lei pe zi. Întrebați-vă dacă zilnic acești 20 de lei pe zi îi cheltuiți, poate pe o gustare, poate pe o masă care să nu vă ofere acești nutrienți și care să nu vă ofere, din păcate, niciun serviciu. La finalul lunii ați făcut calculul și ați văzut că ați dat acești 20 de lei și poate corpul vostru nu arată cum ar trebui să arate, sănătatea voastră nu este cea pe care vă doriți și totuși banii s-au dus. Așa că alegeți să investiți corect în organismul vostru. Noi de asta și am pus programe care să fie accesibile pentru toți. Numai că mulți dintre noi nu realizăm că la sfârșitul lunii chiar investim acești bani pe o cola și o gogoașă, 23, 25, 30 de lei pe zi și ne întrebăm unde s-a dus salariul. Să știți că de multe ori s-a dus pe boală. Și de asta vreau să facem cunoștință cu 2 antrenori care, din clienți mulțumiți,
Astăzi sunt antrenori care mai departe au club de nutriție și sprijină foarte multe persoane în România și în afară. Și prima persoană pe care vreau să o am alături de mine, să vedem dacă poate să dea drumul la cameră, este Silvia. Silvia, ești alături de mine? Da, și am fost cu camera deschisă toată ora. Super, bravo. Să știți că se mai alăptează în spate, să înțelegem. Important este să... Am mutat bebelul și am mutat sunt păturicile prin spate. Bună seara tuturor! Mi-era dor de o astfel de temă de nutriție, mi-era dor să-mi readuc aminte de programul ăsta de detox prin care și eu am trecut inițial când am început programul. Și din când în când mai faci câte o excepție, îți mai aduce aminte și te reapuci. Ce vreau să vă împărtășesc eu acum este fenomenală transformarea asta mea în perioada asta de cele... Acum sunt vreo 10 luni, 10 luni în care corpul meu s-a transformat. De când am rămas însărcinat, eu am avut un rezultat before and after. De la pătrățele am plecat și pe timpul sarcinii toată lumea a rămas surprinsă că în 28 de zile eu am revenit la greutate de dinainte de a rămâne însărcinată. Ce mi-a plăcut și am făcut ca și diferență a fost într-adevăr exact ce vă spunea lui Licova, să mă hidratez mai mult, să am un aport mai mare de fibre, pentru că în timpul sarcinii voi știți pentru modificările, mai ales care sunteți mămici, că una din problemele existențiale este constipația. Și n-am suferit de această constipație, ba din contră, chiar atunci când am fost internată, am născut prin cezariană, te întreabă, trebuie să ai scaun imediat, dacă nu ai scaun, ți se dă supozitoare și așa ți se aduc. Am născut în clinică privată, de eu mi-am zis soțului, te rog frumos să adun cutia de fibre de acasă și mi-am pus în ceai și n-a fost nevoie să iau supozitoare sau alte laxative ca să ies afară, să ai tranzitul imediat de după cezariană. Din contră am ieșit cu mesele noastre și cu fibra noastră. Și pe toată perioada asta, că vorbea lui Licova de grăsimea viscerală, să știți că în sarcină la fel apar niște modificări. Eu aveam grăsimea viscerală 1, în sarcină am ajuns la 3,5 și o mențin și acum, dar sunt convinsă că nu s-a dus mai mult datorită faptului că pe toată perioada asta, în afară de ceai, dar ceaiul nu că este contraindicat el, doar pentru faptul că este un ceai, în cantitate de cofeină este foarte mică și aș fi putut să beau, doar că nu este recomandat pentru ceaiul verde și ceaiul negru în timpul sarcinii. În rest, aloe, suplimenții Formula 1, activatorul celular nelipsit, colagenul, am consumat colagen. Noi avem un colagen foarte bun care m-a ajutat, vedeți, după volumul burții, eu nu am dezvoltat vercituri și fibra au fost nelipsite în această perioadă. Și asta pentru că am înțeles foarte bine ce înseamnă disciplină, ce înseamnă să ai un plan personalizat, să ai o comunitate, să faci mișcare permanent, pentru că chiar cred că cu cei care sunt de față, cred că în decembrie sau în ianuarie am ținut ultimele antrenamente așa cu burtică, și să ai comunitatea antrenori și să te monitorizeze permanent. Da, eu am trecut din postura de challenger de partea antrenorilor și ăsta e secretul, dacă pot să spun. Cei 2 ani de disciplină și de perseverență mi-a testat tot și uite, acum sunt produse noi pe care încă personal, datorită faptului că alăptez și tot așa sunt anumite cantități mai mari decât limita normală, nu pot să le testez. Am rugat alții colegi să-mi testeze și să-mi dea feedback-ul, ți-ai duce rezultatul mult mai repede. Ce pot să spun este că de mâine pot să testez shake-ul, că îmi sosește noul shake și abia aștept noua aromă. Pe perioada asta postpartum, nu, cine e deja în plan, voi vedeți că comunic tot timpul și spun nu lipsește probioticul, apropo că și ăsta l-am consumat foarte bun pre și post, tocmai ca să eviți, nu numai să eviți colicii, cât să crești flora microbiană și microbiomul inclusiv bebelușilor. Și fibra la fel e nelipsită. Ușor am reînceput să introduc anumiți suplimenți cu o cantitate mai mică de cofeină, cum ar fi termocomplitul.
Și abia aștept că de luna viitoare, de fapt de săptămâna aceasta am început ușor individual să iau mișcarea și de săptămâna viitoare să intru înapoi cu echipa să țin antrenamentele cot la cot, pentru că revenim la normal. Asta este o dovadă că se poate, fără foame, fără nimic. Am doar un shake pe zi, un mic dejun nutrițional, în rest mănânc mâncare conform planului pe care l-am, îmi urmăresc aportul, alăptez. Da, e un pic cantitate, că cantitățile sunt un pic mai mari ca și volum, pentru că și consumul e mai mare, dar cu toate acestea corpul este la parametri foarte, foarte buni. Așa că dacă încă nu sunteți pe plan, vă așteptăm la monitorizări în cluburile noastre, cum a zis Lulicova, la noi în Sunfit, pe Matei Voievod. Facem monitorizări, facem antrenamente, curând dăm drumul iar la petreceri, la degustări și așa mai departe. Mulțumesc, Lulicova, felicitări pentru temă, mi-era dor să reascult informații, pentru că din când în când mai uităm. Mai uităm. Și e bine să dai un reminder de asta, cât de importantă este sănătatea. Chiar este foarte, foarte importantă. Și uite, chiar astăzi, nu știu dacă Georgiana este la mine prezentă, chiar astăzi discutam cu ea ce înseamnă de sărbători să ne facem mici excepții și corpul să-ți răspundă când încă ești în perioada de detox. Să simți pe urmă când revii în plan că începi iar să cureți. Să ai stările să ieși la toaletă, să ai greață, să ai... Exact ca la începutul programului. Și asta pentru că la nivel celular, la câte sute, milioane de celule avem, încă nu s-a întâmplat acel switch în care totul să fie în parametri maximal și corpul să ia, cum să zic, acele excepții ca și excepții. Și când încă e perturbat, organismul răspunde imediat și s-a mai întâmplat. Eu am mai multe persoane în program care după anumite perioade, inclusiv mie mi s-a întâmplat la începuturile mele, mi-aduc aminte că m-am dus la mama și am combinat în perioada asta a sărbătorilor, nu la aceeași masă, dar cantitate mai mare și seara ziceam că am mâncat un ghem de ace, pentru că ăsta e corpul care răspunde când e în perioada asta, pentru că detoxul, să știți că nu se întâmplă chiar în 21 de zile, se întâmplă mai mult, de aia și procesul de slăbire și remodelare, noi zicem un an de zile să ai răbdare să-ți duci corpul în transformare și cu toate astea o să vedeți, eu fac acum 3 ani, că se remodelează de la lună la lună. Deci dacă ești constant, se modifică organismul. Așa că vă mulțumesc tuturor și de-abia așteptăm să te vedem și la sport. Uite, las-o pe Diana să împărtășească că poate să se dea de pe mut apropo de switch-ul ăsta, că vorbeam astăzi cu ea, cu detoxul. Nu știu dacă știu că, uite, este prezentă cu noi, să vedem dacă poate să ne și audă. Până când reușește Georgiana, dacă reușește să se conecteze și cu audio, că nu am dat eu imediat să reușesc. Așa. Să-i dau eu accesul către mute. O avem pe Cristina. Cristina, poți să te dai de pe mute? Da. Gata, tu m-ai blocat, Luli. Da, acum am auzit? Da, Georgiana, uite, hai că am reușit. Dacă poți să ne dai și o cameră să te vedem. Reușești să dai... Sunt pe telefon. Ok. Sunt de pe telefon și nu am acces cu camera pe telefon. Ce problemă? Georgiana. Da, eu am preluat toate stările posibile. Până și la miros. Adică dacă beau ceaiul de dimineață și miroase a fum sau este aer închis în casă, mi este rău. Deci organismul tău, știi cum e, Georgiana? Acei monstruleți, tu i-ai pus în corp. Totul trebuie să-i scoți. Și asta este. Am mai observat, chiar dacă mănânc, ok, dar dacă în ziua dinainte, tot de ceai, consum un pahar de alcool, că na, inevitabil se mai întâmplă, a doua zi e crimă dimineața. Iar se simte. Uite, organismul tău răspunde diferit. Eu am persoane care n-au avut niciun simptom și tot le așteptam, zic, nu simți nimic? Nu. Și uite, alte persoane au aceste
au acest simptom de curățare, ceea ce e bine. Asta înseamnă că organismul elimină. Îți mulțumim frumos, Georgiana, pentru împărtășire. Vreau să vorbim cu Cristina. Eu. Vreau să vorbim despre acest abdomen. Nu doar de sarcină, dacă e important ce ai în burtică. Poți să ai 2 gemeni sau poți să n-ai 2 gemeni. Și Cristina n-a avut 2 gemeni în prima poză. Cristina a avut acea grăsime viscerală și tocmai de asta vreau, Cristina, să ne împărtășești și rezultatul tău de la interior, stările pe care le-ai avut, până la exterior, care se vede în prima poză și cum ai reușit să faci switch-ul. Bună seara, în special celor care nu mă cunosc. Vreau să vă spun că eu sunt un pic mai avansată ca vârstă, am 44 de ani, peste vreo 3 luni. Am 2 copii, am și un job full-time, deci sunt acolo cu toate. Eu am venit în această comunitate din dorința de a-mi aduce schimbări majore în viața mea din punctul ăsta de vedere, din punct nutrițional. Adică am emoții. Așa că eu m-am lăsat inspirată de antrenarea mea, de Silvia, și de rezultatele pe care le-am văzut în comunitate. Aveam surplus de greutate, aveam balonare, aveam probleme digestive, constipație, nu mai spun. Ficatul mi era plin de toxine și asta îmi inducea acea stare permanentă de oboseală, de nervozitate, aveam cearcăne, aveam un ten îmbătrânit, tern, nu știu cum să-l denumesc. Și nu mă simțeam ok absolut deloc. Când am acceptat să intru în acest program, la evaluarea făcută, mi s-a spus că aveam o grăsime viscerală de 10. Suficient de mare pentru un om și pentru sănătatea lui, adică 10. Nota 10, nu. Era cu nota 1. Era un pic spre diabet, așa, un pic spre diabet. Da, foarte mare, pe scurt. Acum am ajuns ea la 3,5 și cum am ajuns așa de jos? Printr-o hidratare corespunzătoare, am introdus fibra în alimentația mea, ceea ce înainte lipsea, nu știu, cred că în proporție de 80-90% ea lipsea din alimentație. Am început să-mi iau un complex de B-uri, vitamine, pentru a-mi reduce acel stres oxidativ din corp. Am învățat multe lucruri despre nutriție în acest program, faptul că am avut-o pe Silvia alături ca antrenoare, o am în continuare, adică ea nu mi lipsește din viața mea. Lângă mine. Ea m-a motivat, m-a susținut, mi-a dat acel șut în spate, ca să zic, atunci când aveam momentele mele de a renunța. Orele gratuite de sport, orele de nutriție, planul de mese personalizat pe nevoile mele, evaluarea, monitorizarea, toate aceste gratuite. Totul a dus la rezultatul meu de astăzi, de minus 16 kg de grăsimi. Și mă simt mult mai în viață, ca să zic așa. Ce vreau eu să vă spun este că nu este nimic imposibil, se poate. Se poate și atunci când ești gravidă, exact cum a fost Silvia, se poate. Și când ai 2 copii sau 3 sau 4, se poate. Și când ai un job foarte solicitant, se poate. Atâta timp cât îți dorești să ai o viață sănătoasă, nu doar să arăți bine în corpul tău, ci în primul rând să fii sănătos, se poate. Totul e să faci alegerile potrivite pentru viața mai bună. Mulțumesc, Cristina. Așa cum a fost și la tine, o lună, un an, au trecut și uite că au trecut altfel pentru că ai ales și ai decis să faci schimbările pentru tine. Și, dragilor, așa este. Îți mulțumesc, Cristina, foarte mult pentru acest testimonial care pentru noi contează, să vedem că rezultatele sunt reale. Dar vreau să vă arăt doar dacă vă uitați în chat-ul la invitații care au fost astăzi, să știți că Verdin are rezultat, Silvia are rezultat, Paula Ciobanu are rezultat, Gabriela are rezultat, Georgiana are rezultat, Nicoleta are rezultat,
Erica tocmai ce a început programul și mă bucur pentru ea că a făcut această alegere. Felicitări, Erica! Cu Diana de-abia a venit către mine și mi-a spus sprijină-mă, Luli, și sunt convinsă că o să obțină noul rezultat. Și este important ce decizii facem și asta pentru că, într-adevăr, o lună, un an, o viață trec, întrebarea este cum și este important să alegem nu doar să arătăm bine, ci să fim sănătoși. Așa că dacă sunt întrebări, vreau să vă aloc undeva la 2-3 minuțele, o să vă dau și de pe mut. Dacă sunt întrebări, sunt aici să vă sprijin cu toate informațiile pe care le dețin, astfel încât să puteți să plecați în această seară nu numai cu educație, dar și cu o decizie importantă pentru voi. Sunt întrebări pe care le aveți? Nu sunt întrebări. Georgiana, Am eu spune-mi, te rog, Georgiana. un cadou Te rog. pentru o persoană care are cancer de colon. Ce-mi recomanzi de la Herbal? Fibra e ok? Măi, aici, în primul rând, să vedem ce a dus, în primul rând, la cancerul de colon. Iar la cancer de colon Este o recidivă. se întâmplă din cauza lipsei de fibră. Știu, tocmai de asta la ea m-am gândit. Da, de asta e important să vedem, în primul rând, medicul ce a recomandat, apoi, împreună cu medicamentația pe care i-a dat-o, Georgiana, poți veni către mine să-i facem planul alimentar și să pot să-l sprijin cu aport corect de nutrienți. Fără să știu diagnosticul concret și ce plan alimentar i-a dat medicul, la o situație de genul acesta, în primul rând, dacă medicul nu i-a scos din alimentație legume, fructe, oleaginoase, automat nu i-a scos și fibra. Din contră, i-a dat o cantitate mai mare de nutrienți și atunci, da, este important pentru el să ia și acest aport de supliment de fibre. Tocmai ca să se ajute să poată să țină colonul cu bacteriile care să-l ajute să refacă flora intestinală și așa mai departe. Dar, Georgiana, în cazul cancerului, aici o iau și personal, pentru că tatăl meu a avut și sunt foarte multe cazuri. Arată-mi și fișa medicală ca să puteți să te sprijină în profunzime. Dar, în principiu, dacă i-a dat să mănânce fructe, legume, oleaginoase, înseamnă că i-a dat o cantitate mare de fibră, deci da, poți să-i dai și suplimentul de fibră și aloe vera. Mersi. Și a doua întrebare? Eu nu mai aveam. Atâta. Ok, bun. Dragilor, atunci vă mulțumesc foarte mult. Verdin, I owe you to make a nutritional lesson with the slides I did for you in English. And this I will record it and then I will send it to you to send also to your friends and to your friends from England. Okay? We are here for you. Okay. We wanted to make it fast, and if I wanted to somehow be in an hour and a little bit, if I was going to do in English, I was going to stay here with all the guests around 2 hours and a half. So I Well, that's okay. to do one thing for you and to make it in English, so you will have it also to listen next time or to listen whenever you want. But Okay. Verdin, do you want to, everybody knows English here, for example, Diana, Erica, Gabriela, Georgiana, Nicoletta, do you know English? Do you understand English? Little bit? No? Nu Yeah? perfect. Not so perfect, Verdin. But, I just want to, I will translate for Verdin. Verdin este din Anglia. Verdin is from England. So imagine we didn't have physical contact, okay? So it's very important to understand that you can help a person if you do the anamnese. It's called nutritional evaluation. So, cu Verdin nu m-am întâlnit niciodată. Este persoana pe care chiar Cristina, pe care ați ascultat-o mai devreme, a sprijinit-o. Și Verdin, how long you've been in the program? Here since February, the 1st. Since February. Okay, Verdin, I have 3 questions for you. And if you want to share also the result, it will be perfect for us. I know you don't share the pictures, I know, but I know you have result. Știm că Verdin în 2 months, you said, right? 2 months. 3. So February, so then the challenge, so March, April, so yeah.
Ok, deci 3 luni de zile. Ok. Why you came, Verdin, to us? Why you asked for Christina's help? De ce ai venit alături de noi și de ce ai cerut sprijinul Cristinei? Deci vedeți în direct, așa, da? Silvia, așa. Verdin, so why you came to Christina? Why? De ce? Okay. I do Cambridge diet before, Slimming World. There was one Rosemary Collins. I did all of the diet, and I started off well, then start getting hungry. Ok, deci you were hungry, okay, so you wanted to eat all the time sweets. How was your nutrition? Cum a fost nutriția ta înainte? How was your nutrition before? It wasn't good. Okay. It wasn't good. Wasn't good. Okay, Verdin, since you start the program, what changed? De când ai început programul, ce s-a schimbat? You know, eating 5 times, you know, like you have your shake, you have your snacks and everything. It really, really helped. How many times you were eating before? 3. Ok, deci Verdin cu 3 mese înainte s-a îngrășat și acum are 3 times. Legeți. Deci acum mănâncă mai mult, ok? So now, before you were eating less and you were gaining fat, and now you eat more and you're losing fat. Okay. Losing fat. Tell me about your digesting problems, about your state of mood. Care erau problemele tale digestive? Care era starea ta de spirit? Well, sometimes I could be a bit, you know, we lose a bit miserable, angry. But now, to be honest with you, I'm fine. I'm perfectly fine. Deci nu o să traduc cum a zis că se simțea mizerabil. Okay. It's no problem now. I'm perfectly fine. I'm eating as much as I want. Very good. Deci acum mănâncă 5 mese, deci are saturație, se simte foarte bine. Verdin, can you tell me, please, in 3 months, okay, eating good, eating 5 meals per day, having a nutritional consultant miles, kilometers far away, how many kilograms did you lost? Câte kilograme slăbit la distanță? Just by now, so 43, let's say 3 stone. What? 43 kilogram. Cât, Cristina, sprijină-ne un pic. Undeva la 20 de kilograme. The last measurement I give to you, Christina, gone up again, so. So, minim 20 de kilograme. 20 kilo. 20 kilograms. It's in kilos. We don't know the other pounds. We know in kilograms. Okay? Deci noi știm în kilograme, cu pounds, că asta nu prea așa. Sunt 20 de kilograme. Bine, o avem și pe Cristina Cruceru, care și a slăbit. Cristina, tu cât ai slăbit? Cristina. Bună seara tuturor! Cât ai slăbit? Tot într-un program. Am intrat în program, aveam 132 de kilograme, iar acum când m-am cântărit am 117 kilograme. Deci, iată, să ne îmbrăcăm cu bluzele pe care nu le-am mai avut până acum. Și suntem în proces. Sau largi. Deci uite cât e de la... Nu plătim. Uite cât... Haidele intră în program, alea trebuie să ți le achiziți. Doar. Am zis și la rochița fetiței mele de 11 anișori mânca pe mine. Este daia elegantă de nuntă. Congratulations, Cristina. Congratulations, yeah. Mulțumesc. Dragilor, dacă ar fi să împărtășesc, if I have to say all the histories of all the results, we will stay here tonight. Așa că nu o să vă mai rețin în seara aceasta. Important este să luați cea mai bună decizie pentru voi, ca mai departe să vă mulțumiți, să nu regretați că n-ați început. Diana, am să mai rămân cu tine un pic, pentru că este pentru prima oară, iar pentru ceilalți ne lăsați un feedback despre cum a fost această... Mulțumesc frumos pentru această oră și o seară minunată! Seara minunată la mulți ani, Cristina! Mulțumesc frumos! Am îmbătrânit! Aici la vârsta metabolică. Deci o luăm așa. Da.